Dragi prieteni, privitori, telespectatori de oriunde ne urmăriți, bine v-am găsit! Vizita de astăzi este organizată în cadrul campaniei UE pentru Moldova Rurală și e menită să vă arate realizările și schimbările care s-au efectuat în ultimii ani în zonele rurale, dar și oportunitățile care s-au deschis pentru aceste zone deocamdată câteva, dar să știți că sunt toate dotări și proiecte realizate cu sprijinul Uniunii Europene. Noi începem de astăzi o serie de live-uri prin care vom ajunge în 4 instituții de învățământ profesional-tehnic ca să observăm, să analizăm și să vedem cum s-a îmbunătățit cadrul de predare, dar și dotările tehnice racordate toate la cerințele angajatorilor de piață și implementate în cadrul proiectului Dezvoltarea Zonelor Rurale din Republica Moldova, implementat de Agenția Austriacă de Dezvoltare în parteneriat cu Centrul Educațional Prodidactica și Donau Soia cu sprijinul Uniunii Europene. Eu sunt Nadia Darie și vă salut astăzi de la Bălți, de la Centrul de Excelență în Servicii și Prelucrarea Alimentelor, o instituție care ne găzduiește astăzi și a cărei ghid și directoare ne va fi în incursiunea de astăzi, doamna Silvia Proțiuc. Doamna directoare, bună ziua! Bine v-am găsit, bine ne-ați primit, mulțumim că ne-ați primit! Bună ziua, bine ați venit! Eu văd că toată lumea lucrează și lucrează foarte bine, de zor aici. Așa se întâmplă întotdeauna? Da, bineînțeles. Elevii sunt foarte activi în cadrul orilor de instruire de practică. Dar vreau să spun că, după cum ați menționat, într-adevăr, învățământul profesional tehnic din Republica Moldova în ultimii ani a beneficiat de suportul Uniunii Europene în scopul dezvoltării și modernizării instituțiilor de învățământ. Centrul de Excelență în Servicii și Prelucrare Alimentelor, cu sprijinul Uniunii Europene, a creat un mediu educațional dezvoltativ, oferind condiții care corespund standardelor europene pentru realizarea demersului didactic. Astfel, instituția este capabilă să facă față expectanțelor atât a clienților, cât și a agenților economici, potențialilor angajatori. Fiind preocupată mereu de dezvoltarea instituției, noi am aplicat la unele proiecte, altele le-am acceptat, propunerea de a fi parteneri și astăzi pot să spun că, într-adevăr, a avut un impact pozitiv asupra instituției. Spuneți-ne despre câteva proiecte care au fost implementate în ultimii ani. Da, proiectul Uniunii Europene, asistență tehnică pentru domeniul învățământ și formare în Republica Moldova, a sprijinit reforma învățământului profesional tehnic din Republica Moldova. Astfel, instituția a beneficiat de reconstrucția și modernizarea bazei tehnico-materiale, de dotare cu echipament IT pentru realizarea procesului educațional, au fost formați directorii centrelor de excelență, am experimentat și implementat managementul calității și am participat la elaborarea curricula la programele de formare profesională secundară. Prin intermediul altui proiect a fost inițiat un concurs pentru cel mai bun filmuleț video care promovează formarea continuă a adulților parcursul întregii vieți. Acesta a fost proiectul Twinning al Uniunii Europene, care a sprijinit acești elevi, care au fost, au avut o provocare ca timp de 3 minute să redea cum văd ei formarea adulților pe parcursul vieții. Din cadrul instituției au participat 7 elevi. Și, bineînțeles, vreau să mă refer la proiectul Dezvoltarea Zonelor Rurale din Republica Moldova, care sprijină domeniul învățământ profesional, inclusiv și Centrul de Excelență în Servicii și Prelucrare Alimentelor. Noi asta o să le arătăm astăzi privitorilor noștri. Le vom arăta de ce dotări a beneficiat Centrul de Excelență în Servicii și Prelucrare Alimentelor Bălți, dar și cum au fost instruiți atât cadrele didactice cât și elevii. Urmează să vă spunem despre toate realizate în partea întâi a programului DEVRAM cu suportul Uniunii Europene.
Doamna Proțiuc, spuneți-mi despre contribuția la cadrul național al calificării. Mă refer la curicula de învățământ care a fost îmbunătățită în cadrul învățământului profesional-tehnic și care este practic baza de la care pornește un elev în instruirea sa într-o instituție de acest tip. Cum s-a întâmplat și pe ce capacități s-a pus accentul? Cadrele didactice ale Centrului de Excelență în Servicii și Prelucrarea Alimentelor au participat la elaborarea produselor cadrul național al calificărilor. Astfel, ei au participat și au elaborat curicula la dezvoltarea zonelor, curicula la dezvoltarea domeniul agroalimentar, în domeniul a standardelor de calitate, așa, în domeniul agroalimentar, curicula agricultura ecologică, au inițiat standardele de calitate și au contribuit la îmbunătățirea standardelor de calificare pentru învățământul profesional tehnic. E importantă această curiculă pentru elevi, dar ea nu poate continua afară de dezvoltarea cadrelor didactice și cred că un accent important s-a pus și pe dezvoltarea calificării cadrelor didactice, a mentorilor pentru practici pe care noi o să-i vedem aici. Iată aici, ce abilități considerați că au fost esențiale și s-au inclus în dezvoltarea continuă a cadrelor didactice? Da, în cadrul proiectului DEVRAM, cu suportul Centrului Educațional Prodidactica, au beneficiat de formări atât cadrele didactice, cât și cadrele manageriale, obținând competențe în dezvoltare strategică, în managementul participativ, managementul resurselor umane, implementarea TIC în cadrul orelor de instruire foarte teoretică, importantă, da? Da, implementarea instrumentelor moderne în predare, învățare, evaluare, au fost formare de formatori, adică aceste toate competențe obținute în urma formărilor, bineînțeles că contribuie la un mediu mai bun pentru predare, învățare, evaluare, unde elevii simt îmbunătățirea calității cadrului didactic, bineînțeles. Noi neapărat o să întrebăm și despre feedback-ul pe care îl au cu referire la aceste formări. Îmbunătățirea condițiilor de învățământ aici se vede pe exterior, dar cred că cel mai mult e simțită din interior. Care a fost impactul asupra elevilor? Ce vă spun ei? Ce emoții au ei după ce văd aceste schimbări? Știți, noi întotdeauna tot ceea ce facem, bineînțeles, facem pentru elevi și ținem cont oricum de părerea elevilor și ne bucurăm foarte mult atunci când ei sunt satisfăcuți de prestarea serviciilor educaționale de către instituție, dar ne bucurăm mult și atunci când ei vin și cu propuneri pentru îmbunătățire, astfel prin Consiliul Elevilor al instituției, la care particip regulat, aflu toate dorințele lor, aflu toate propunerile spre îmbunătățire. Și chiar avem deja și o experiență unde președintele Consiliului Elevilor a venit cu propuneri în cadrul Consiliului Profesoral. Deci aveți o colaborare foarte fructuoasă. Sunteți moderni și în pas cu tinerii. Bineînțeles, până la urmă noi pentru ei lucrăm și trebuie să ținem cont de părerile și doleanțele lor. Dar și de cererea pieții. Eu știu că la fel în cadrul instituției a fost lansată oferta educațională pentru formarea continuă, mă refer la specialiștii care poate au ieșit din rândurile de pe băncile acestei instituții sau de la altele, dar care doresc să se perfecționeze. Pentru ce teme pot aborda în cadrul instituției noastre dacă vin la perfecționare? Și ce secții au fost alese ca să instruiască? Da, în conformitate cu prevederile regulamentului cadru de organizare și funcționare a Centrului de Excelență și în temeiul deciziei Consiliului de Administrație, a fost constituită secția formare continuă, care urmează să ofere servicii educaționale atât pentru adulți, pentru șomieri, pentru cadre didactice și alte categorii de beneficiari care doresc să-și îmbunătățească, să-și aprofundeze cunoștințele, dar care doresc să obțină și o profesie într-un termen scurt. În cadrul acestei secții a fost elaborat programul Implementarea Managementului Calității,
care urmează să fie oferit colegilor noștri din învățământul profesional tehnic. Am înțeles. Prieteni dragi, vreau să vă spun despre faptul că dotările tehnice au fost un punct cheie al proiectelor Uniunii Europene, astfel 7 instituții de învățământ profesional tehnic au beneficiat în cadrul mai multor proiecte în ultimii ani de diverse dotări tehnice care să le sporească productivitatea, să fie racordat la zi și la piața muncii și să le aducă mai multe competențe pe baza utilajelor tehnice, astfel îmbunătățind calitatea pregătirii elevilor pentru piața muncii. Eu vreau să vă arătăm în detalii despre ce s-a reușit aici. O întreb pe doamna Proțic să ne povestească despre dotările tehnice care au venit grație proiectelor europene în cadrul instituției dumneavoastră. Da, grație proiectului DEVRAM, noi acum ne aflăm în laboratorul specialistului modern. Laboratorul specialistului modern, sună foarte bine. Noi l-am numit, unde s-au procurat în cadrul proiectului de grant utilaje și ustensile pentru realizarea lucrărilor de laborator pentru elevii care studiază specialitatea tehnologiei alimentației publice și pentru elevii, instruirea practică pentru elevii care studiază meseria brutar, cofetar și bucătar. Aceste echipamente, bineînțeles că sunt foarte binevenite, căci aici elevii își pot dezvolta primele abilități profesionale. Și dacă ne referim nemijlocit la acest laborator care vedem cum elevii lucrează, pot să zic că... Puteți să ne spuneți concret ce echipamente s-au procurat în cadrul acestor proiecte. S-au procurat mixere planetare care ajută la amestecarea aluatului, la prepararea cremelor. A fost procurat frigider și congelator unde se păstrează materia primă pentru realizarea lucrărilor de laborator. A fost procurat și un dospitor pentru diverse feluri de aluat. A fost procurat un cuptor cu microunde, cu microunde, cuptor cu convecție și aburi. A fost procurate cântare electronice, care sunt foarte necesare pentru a cântări materia primă și dozarea tuturor preparatelor. Și au mai fost procurate și ustensile. Și după cum vedem, elevii deja cunosc cum să mânuiască aceste utilaje, aceste ustensile și se descurcă destul de bine și singuri. Noi să mergem să vedem acum cum se descurcă ei. Suntem la o lecție practică astăzi în care elevii pregătesc un colac moldovenesc. Eu o să revin neapărat la dumneavoastră, dar o să merg să vedem ce se întâmplă pe masa de lucru, pentru că de la baza colacului și până la decorul acestuia, știți voi, colacul moldovenesc își are frumusețea și splendoarea lui. O să discutăm cu elevii, să vedem ce abilități și cum, dar poate începem cu doamna mentor, da? Doamna Corina, ia veniți aproape de mine ca să avem pe elevi pe fundal. Spuneți-ne, vă rog, cum se întâmplă și ce se întâmplă la lecția de astăzi. Da, bună ziua! Astăzi suntem la o lecție de instruire practică, unde, ca temă, avem prepararea colacului moldovenesc. De ce colacul moldovenesc? Fiindcă moldovenilor le plac sărbătorile și colacul te este acel simbol care se regăsește la orice sărbătoare. Și ca fiind o pâine de sărbătoare, este neapărat să avem și un decor. Și astfel, ceea ce învățăm noi astăzi aici, ce abilități formăm abilitatea de a frământa un aluat, abilitatea de a modela un aluat și, în ultimul rând, abilitatea de a împleti un aluat și a decora cu elemente de decor care se formează pe parcurs. Acum știți ce? Să toate gospodinele văzând live-ul acesta pe rețelele sociale vor cere rețeta aluatului. Să vă pregătiți să o scrieți în comentarii, vă rog. Cu mare drag o scriem și în comentarii pentru toate gospodinele din țară. Doamna Corina, ca să vă întreb la modul concret, știu că ați beneficiat și dumneavoastră de formările pentru cadrele didactice și mentorii în
activitatea practică din cadrul centrului. Povestiți-ne cum a fost experiența asta pentru dumneavoastră și ce v-a adus nou, ce v-a dezvoltat pentru dumneavoastră ca și cadru didactic. Da, evident, am participat la multe formări și au fost cu mare aport pentru noi ca cadru didactic, deoarece societatea noastră este în permanentă schimbare și în permanentă dezvoltare și noi, ca cadre didactice, uite, avem nevoie de acel aport, de acea îmbogățire, de acea renovare a cunoștințelor și abilităților pe care le deținem. Fiindcă, uite, într-adevăr, eu, de exemplu, am participat în cadrul proiectului DEVRAM la formarea continuă a cursului Standarde de Calitate din domeniul agroalimentar din Republica Moldova. Și am fost uimit, surprinsă de relevanța informației pe care am primit-o acolo și de maniera de prezentare a acestei informații. La ce m-a ajutat? M-a ajutat foarte mult, fiindcă m-am dezvoltat în primul rând eu în plan profesional și datorită acestei dezvoltări crește nivelul calității procesului de predare și învățarea orelor, crește nivelul de pregătire a tinerilor noștri specialiști pe care îi avem acum în față. Și evident, dacă o să formăm acești specialiști de calitate înaltă, ei cu ușurință o să-și găsească și un post de muncă și mai bun și sper că o să fie la noi în țară, fiindcă avem nevoie să ridicăm anume economia aici la noi în țară. Absolut de acord. Eu vă rog foarte mult pe final să vă prezentați pentru toată lumea care ne-a urmărit până aici. Da, bună ziua, sunt Cebanu Corina și sunt maestru instructor în Centru de Excelență, Prelucrare și Servire Alimentelor. Mulțumesc, doamna Cebanu. Dumneavoastră vorbeați și povesteați, dar eu mă uitam cu coada ochiului la fetele care împletesc colacul în 5. Deci, cosiță în 5. Să nu vă pare așa, pur și simplu se face colacul moldovenesc. Nu, nu e așa. Vorbea doamna Corina despre creșterea pieței, creșterea cerințelor pieței în domeniul agroalimentar și siguranța de cealaltă parte a noastră ca și consumatori atunci când mergem, spre exemplu, într-o cafenea sau restaurant, să știm că suntem deserviți calitativ, să știm că a lucrat un bucătar profesionist, să știm că a împletit colacul un brutar cu experiență. Hai să mergem mai departe, îi spun colegului care este alături de mine, să mergem la elevii care au deprins deja, da? Spun corect, ați deprins deja tehnica împletitului și mai multe abilități. Te rog să te prezinți pentru început și să ne spui cum e experiența ta aici în Centrul de Excelență. Mă numesc Bogdan Sergei, sunt elev la specialitatea Tehnologie Alimentației Publice și noi suntem elevii care încă de pe băncile instituției ni se dezvoltă abilitățile de lucru la cel mai modern utilaj. Ni se explic principiul de a lucra utilajului și cerințele tehnice și securității pentru a nu ne pune viața în pericol. Dacă respectăm și ne depunem străduință în respectarea cerințelor, obținem rezultate foarte bune. Mergând la practică în producere, noi suntem deja instruiți și ne este foarte ușor să ne acomodăm la secțiile de producere. Utilajul de care dispunem aici în instituție este foarte comod în lucru, are o programare simplă și este foarte sigur. Îți place și pentru că e modern și intuitiv, așa, da? Da, îmi place pentru că ne oferă posibilitatea să lucrăm mult mai rapid și să avem o productivitate mai mare. Serghei, dar eu nu pot să nu te întreb, ce vrei tu să lucrezi după ce absolvești studiile aici? După ce absolvesc studiile aici, îmi fac planuri să continui studiile de licență la Universitatea Tehnică, după care să lucrez într-un restaurant sau să-mi deschid propria afacere. Deci te găsim fie bucătar șef, fie cu o mică afacere. Sigur. În cât timp? Hai să estimăm. Da, să dăm. 4 ani de universitate, pe urmă experiența ca să acumulez și apoi și propria afacere. Te-a văzut tot internetul acum, păstrăm asta pentru memorie și eternitate. Ne povestești, faci decorul, da? Fac decorul pe... Ia prezintă-te mai întâi, te rog. Bună ziua. Să te vadă mama, bunica, acum cine mai este? Mă numesc Buzduga Maria și sunt la specialitatea Tehnologie Alimentației Publice. Așa. La moment fac decorul pentru colacul moldovenesc. Ce sunt floricele? Da, florile și frunzele pentru colac. Ia spune-ne, care e secretul? Toate vrem acasă să facem flori din astea frumoase, frunze care se semene cu frunza?
Secretul este stăruința, munca, talentul și, desigur, toate produsele și utilajul cu care s-a efectuat acest aluat pentru decor. Despre rețetă vorbeam mai devreme cu mentorul vostru că poate ne-o dă. Între timp, colegii mai surprind imagini cu aceste decoruri. Dragilor, eu vreau să revin la doamna directoare ca să reușim să vă intrigăm în ceea ce privește Centrul de Excelență în Servicii și Prelucrarea Alimentelor. Așa. Doamna directoare, spuneți-ne pe ce domenii instruiți elevii aici, la ce facultăți, la ce specialități pot să vină, da? Așa ar fi mai corect. Da, oferta Centrului de Excelență în Servicii și Prelucrare Alimentelor este pentru două nivele. Nivelul 3, ISCED, ceea ce presupune școala profesională, și nivelul 4, colegiu. Pentru nivelul 3 avem oferte de meserii și meserii conexe, meserii cu termen de studii 2 ani, bucătar, cofetar, brutar, controlor, casier și chelner, și cele meserii conexe, bucătar, chelner și brutar, cofetar. Pentru colegiu, nivelul 4, instituția oferă studii la specialitatea tehnologiei alimentației publice, cu termen de studii 4 ani. Deci, practic, toată alimentația publică, cel puțin din zona asta, dar nu numai, se ține pe Centrul de Excelență de la Bălți. Noi, sperăm, până la finalul lunii mai, promiteam și privitorilor că vom vizita mai multe asemenea instituții. Care e cea mai solicitată specialitate? Știți, noi planul de admitere îl realizăm practic în fiecare an, din prima etapă. Sunt solicitați, bineînțeles, toate meseriile și specialitatea, dar elevii undeva preferă totuși mai mult meseria de bucătar. E mai cu perspectivă și mai de largă opțiune, da? Da, probabil. Și instruirea se realizează atât în limba română cât și în limba rusă. Deci, veniți la Centrul de Excelență în Servicii și Prelucrarea Alimentelor. Eu deja atât de bine am învățat această denumire că pot să o spun, pot să fac publicitate, da? Vă mulțumesc, doamna Prățiuc. Mulțumesc că ne-ați găzduit aici și sper că mai venim să vedem rezultate frumoase. Și vă mulțumim și noi și vă așteptăm cu mare drag. Cu mare drag le mulțumim și privitorilor, telespectatorilor, în care cameră să mă uită? Spuneți-mi și voi în asta, da? Care ne-au urmărit până aici. Noi am fost la Bălți, la Centrul de Excelență în Servicii și Prelucrarea Alimentelor. V-am arătat de ce dotări și ce performanțe a reușit instituția în cadrul proiectului UE pentru Moldova Rurală și cu suportul Uniunii Europene. Toate s-au întâmplat aici și aceste schimbări așteaptă elevii cât mai mult să vină și să beneficieze în ideea că dezvoltând zonele rurale vom dezvolta economia țării fiind baza acestei. Evenimentul de astăzi, v-am spus, este în cadrul campaniei UE pentru Moldova Rurală și înseamnă un dialog constructiv între parteneri și între cei care au făcut posibile aceste schimbări în cadrul instituțiilor. Fiți pe fir, urmează și alte întâlniri live cu alte instituții de învățământ profesional tehnic în care s-au realizat schimbări. Noi vă spunem la revedere, o săptămână productivă și fiți cu noi și în continuare.